Bun regăsit, dragi telespectatori! Sunt Paula Florea și vă invit să rămâneți alături de noi în minutele ce urmează pentru a afla povestea familiei Panait, formată din 2 părinți și cei 6 copii ai lor. O familie pentru care cuvântul acasă nu a însemnat niciodată siguranță, ci luptă și neajunsuri. Oameni cu suflet frumos au decis să nu rămână indiferenți, ci să se implice într-un proiect ambițios, construcția unei case noi care să ofere acestei familii un viitor mai bun. Vă invit să urmărim reportajul de la fața locului, realizat împreună cu colegii mei Iulian Florea și Beniamin Dumitrescu. Există oameni care nu cer prea mult de la viață. Nu visează la bogății, ci la siguranța unui acoperiș. Într-un sat din România, o fundație de beton a devenit simbolul unei reînceperi. Aici, familia Panait ridică nu doar pereți, ci speranțe. O mamă, un tată și 6 copii, fiecare cu visurile, temerile și curajul lor. Noi locuim cu socrii, suntem 3 familii în curte, locuim 3 familii în curte. Noi locuim, stăm în 2 camere, fetele cele mari mai dorm la bunica, într-o cameră. Avem o bucătărioară afară din OSB-ul, care acolo fac mâncare și iarna și vara. Și acestea sunt, toaleta o avem în curte, la comun, toate 3 familiile. Foarte greu este să te zbați în fiecare zi cu aceleași greutăți. Foarte greu este. Foarte greu este dimineața când mă trezesc, mai ales cu copilașii, să-i duc la grădiniță, să vin acasă, să mă duc ca să am grijă de 2 bătrânele care am grijă de ei, la urmă să vin ca să... Foarte greu este să mă descurc. Mai ales că soțul nu este acasă zilnic, că lucrează și decât eu sunt care mă descurc cu toate problemele zilnice. Soțul meu este capul familiei și el este cel care întâmpină cele mai mari dificultăți și care ne susține în tot. Având și probleme mari de sănătate, având gută odată la 2 luni, are probleme foarte mari cu picioarele, se umflă foarte rău picioarele. Dar, așa cum este, merge la servicii în continuare. Planurile soțului meu sunt foarte mari. Și el are planul de a ne ridica acasă, dar neavând posibilități decât ne gândim cum va fi locuința noastră. Și cât de liniște vor avea copiii și spațiu. O căsuță pentru noi ar însemna totul. Liniște, spațiu pentru copii mai mare. Fetele cele mari fiind adolescente au nevoie de spațiu, având nevoie de fiecare de o cameră a ei ca să nu mai stea înghesuiți. Este foarte greu cu temele când își fac temele, mai ales cu cei mici, că se bagă peste ele, le iau caietele. Asta cred că este cea mai mare provocare a noastră, să ne vedem să avem o căsuță noastră. Acum 2 ani, în primăvară, s-a dus soțul meu la primărie și l-a rugat pe domnul primar dacă poate să ne ajute cu un loc de casă și ne-a dat locul acela de casă. Fundația acestei case este ajutor primit de biserica noastră adventistă din sat. Ei ne-au ajutat și ne-au sprijinit să facem fundația casei. Am făcut gardul noi, am făcut puțul și dânsii ne-au ajutat mai departe. Cei 6 copii Panait duc în ei aceeași forță blândă a părinților. Pentru mine, viața cu mai mulți frați este una și grea, dar și frumoasă, pentru că stau cu ei, mă joc, dar trebuie să-și am grijă de ei, să o ajut și pe mami afară, la treabă, și să fac curățenie, pentru că ea este mai mult plecată.
Mai am grijă de cei mici, cât are mami treabă, și surorile mai mari. Curățenie. Și cum vezi tu aceste responsabilități? Îți place să faci sau nu? Îmi place să o ajut pe mami. Două fete la liceu, o adolescentă în clasa 7-a, un băiat în clasa 5-a și doi gemeni de 4 ani. O mică lume plină de energie și inocență. Își fac temele, merg la școală și visează. Eu îmi imaginez casa foarte luminoasă, cu multe camere, plină de bucurie. Eu când am auzit că o să Fundația Adra o să ne facă casă, am început să plâng eram emoționat și nu aveam cuvinte când am auzit. Atât de mult îți dorești? Da. De ce îți dorești tu să aveți o căsuță nouă? Pentru spațiu, liniște, să am propria mea cameră, Cum îți imaginezi tu propria ta cameră? să am un pat mare, televizor, o masă unde să-mi fac temele. Atâta. Care este cea mai mare dorința ta? Să am o camera mea, să pot să învăț în liniște, să-mi fac temele în liniște, că așa băieții stau cu noi în cameră și nu prea pot. Să aibă mami o bucătărie în casă, să pot să o ajut și eu, pentru că îmi place foarte mult să stau cu ea în bucătărie. Cel mai mult pentru familia mea îmi doresc liniște, un loc al nostru unde putem spune acasă. La școala din sat, familia Panait e cunoscută și iubită. Copiii sunt apreciați pentru seriozitate, modestie și dorința lor sinceră de a învăța. Sunt niște copii buni, silitori, conștiincioși, atenți, care răspund tuturor cerințelor școlii. Sunt copii care frecventează școala, deci nu pot spune că am avut probleme de genul participării școlare. Deci ei frecventează, sunt atenți, au note sau calificative bune. Niciun profesor din școala noastră nu s-a plâns de copiii familiei Panait. Visul unei locuințe decente a început să prindă contur printr-un proiect coordonat de oameni care au decis să transforme compasiunea în acțiune. De la noi de aici, local, s-a făcut întotdeauna apel în biserică. Uitați, aceasta este o familie cu mulți copii care au nevoie de ajutor și am participat fiecare cu ce am putut. Cel puțin eu i-am și din auzite și din ce am cunoscut. Sunt oameni cuminți, ca să folosesc un cuvânt de al nostru, așa. Se luptă cu cele necesare pentru copii, pentru familie, să spun așa. S-a demarat proiectul cu un proiectant din zonă. Casa are o amprentă de aproximativ 90 de metri pătrați, destul de mare, cu etaj. Și pe urmă am început să căutăm sponsori pentru demararea lucrărilor. Biserica de aici, fiind o biserică mai mică, nu a putut singură să facă față la solicitări. De aceea am apelat și la celelalte biserici din district, așa că de colo s-au strâns fonduri, ba și muncă, dar un tânăr a venit cu un mini-excavator personal și a săpat șanțul la temelie. Soțul unei surori, de asemenea, s-a ocupat, care e constructor, s-a ocupat de ce înseamnă construcție, efectiv cu echipa dânsului, și a achiziționat materiale și la partea de turnare de temelie, de asemenea, am găsit un sponsor care ne-a ajutat cu 10 metri cub de beton, un alt sponsor tot din district, 2 metri cub pentru radier, pentru pardoseala aceasta care se vede în spatele meu. Și la momentul actual suntem în stadiul acesta, am ieșit din pământ, să zicem, deci am turnat temelia și radierul, pardoseala aceasta. Casa familiei Panait nu e doar o construcție, e un vis.
O dovadă că speranța se poate turna, că bucuria se poate ridica, că viitorul se poate zidi. Dar visul nu poate fi dus până la capăt fără ajutor. Oricine poate fi o parte din această poveste, printr-un gest, o donație, o mână întinsă. Dragi telespectatori, am revenit în platou. Astăzi îi avem alături de noi pe oamenii care au pus în mișcare acest proiect plin de sens. Cezar Spătărelu, coordonatorul lucrărilor în cadrul acestui proiect, și Daniel Neacșu, coordonator proiecte ADRA România, organizație care sprijină și face posibilă schimbarea în atât de multe familii din țară. Vă spun bun venit în cadrul emisiunii din toată inima. Bun găsit! Eu v-am găsit. Domnule Cezar, vom începe cu dumneavoastră pentru că ați fost de la început, ați cunoscut această familie. Dacă ne puteți povesti cum ați cunoscut-o și ce v-a determinat să îi ajutați? Da, sunt în zona aceasta, lucrez ca pastor de aproximativ 3 ani și acum aproximativ 2 ani am avut o primă școală biblică de vacanță în satul acesta, la biserica noastră, și 2 dintre acești copii au participat la școala biblică de vacanță. Le-a plăcut, atunci am cunoscut prima dată. Ei locuiesc relativ aproape de biserica noastră, la câteva case. Au fost invitați și au venit. Atunci nu știam exact așa situația lor. Pe parcurs am aflat. La sfârșitul școlii biblice de vacanță am avut o serbare în care au venit toți copiii, inclusiv mama lor, da? Și atunci am aflat că de fapt sunt o familie mai numeroasă, cu 6 copii, și mi-am dat seama că ar fi ceva probleme. După ce am încheiat școala biblică de vacanță, o instructoare, într-o ocazie, mi-a zis: vreți să le facem o vizită acasă? Stau aproape aici. Zic da. Am mers și acolo am aflat că de fapt ei stau împreună cu părinții, da, cu socrii doamnei Elena și cu încă o familie, cumnații lor, 3 familii. Partea lor era în față, am văzut că locuiesc în 2 camere destul de mici, casa este veche, 2 camere, un hol, o bucătărioară, cum s-a văzut, și de vară și de iarnă, nu au baie. Mi-am dat seama că este destul de greu să stai cu 6 copii în 2 camere și în urma acestei vizite am zis să facem ceva. Am vorbit în cadrul bisericii noastre de acolo, biserică mai mică. Am zis facem ce putem noi, începem și după aceea cerem și ajutor. Am făcut apel în primul rând în celelalte biserici, celelalte 4 biserici din district. S-au implicat financiar. De asemenea, cum am spus și acolo, un tânăr a venit și a săpat cu excavatorul, un mini-excavator propriu, șanțul pentru fundație. Cineva a mai donat cât un material, nu, în orice caz, în principal financiar am ajutat. De asemenea, am încercat să ajutăm și pe partea cu copiii, cu ceva hăinuțe, am făcut apel. Aici s-au implicat mai mult instructoarele, au făcut apel, au strâns ceva hăinuțe, pe urmă alimente. După ce am ajuns în stadiul acesta, am zis trebuie să mergem totuși să facem ceva mai mult. Și acum am zis să vorbim și cu primăria locală, să vorbim la primărie, am vorbit cu domnul primar. A rămas că va pune problema și după aceea am aflat că li s-a acordat un teren de aproximativ 800 de metri pătrați în marginea satului, dar un teren care era simplu, deci nu are nici utilități aproape, nici curent electric, nici apă, nici altceva, însă totuși era un teren, era un început. Cine v-a mai fost alături în acest demers, în afară de voluntari care s-au prezentat cu mare drag?
Da, în primul rând, membrii locali, deci membrii Bisericii Adventiste din Sitaru. După aceea, primăria, prin oferirea acestui teren, da, deci după ce a fost primit, a trebuit să meargă să plătească o taxă, da, un impozit, aici facă rol fiscal. Deci primăria a ajutat în privința aceasta, e un mare lucru să primești un teren, da, pentru a-ți face o casă. Altcineva, în zona districtului. În zona districtului am făcut apel în fiecare biserică și s-au făcut colecte. Și de asemenea nu doar colecte în bani, ci și ajutor fizic, adică s-au oferit materiale și betonul acesta, care a fost în total 12 metri cubi de beton, s-a turnat temelia și radierul. Deci am avut 2 sponsori aici din biserică, din 2 biserici practic, constructori care știu ce înseamnă, da, lucrul acesta, pentru că a trebuit să vină o anumită calitate de beton, mă rog. A trebuit să facem și un proiect și atunci am apelat la un proiectant. Proiectantul nu era membru al bisericii, un proiectant din zonă, care a făcut proiectul casei și n-a luat o sumă cam cât trebuia, a mai făcut o mică reducere, văzând că e totuși un caz umanitar și noi facem, biserica ajută și a ajutat și el cât a putut și a redus din costul total al proiectului. Știm că și ADRA se implică în astfel de proiecte, de aceea mă îndrept către domnul Neacșu, dacă ne puteți spune cum a intervenit ADRA și de ce a ales să ajute familia Panait. Noi am ales pentru că a existat această solicitare din partea unui colaborator vechi al nostru, domnul Spătărel. N-a fost nevoie de prea multe argumente, dânsul colaborează cu noi, a avut întotdeauna numai cazuri foarte serioase, ca și de această dată. De asemenea, directorul Georgescu Robert a fost acolo, parte din zona respectivă au fost beneficiari ADRA în proiectul de la mână la mână și considerăm că pașii ăștia care s-au făcut și pe care i-a numerat domnul Cezar sunt niște pași foarte siguri. Nu avem întotdeauna toate lucrurile astea pe care le-a pomenit dânsul realizate. Mă refer la proiect, fundația cu radierul, acte de proprietate. Noi suntem foarte bucuroși că avem un asemenea caz și încercăm să fim parteneri serioși cu acest district și cu biserica și cu toți cei care au susținut până acum acest proiect. Dacă ne puteți spune și ce înseamnă concret implicarea ADRA în acest proiect, din punct de vedere logistic, financiar, uman? Da, noi o să facem apel, ca de obicei, pentru a atrage oameni calificați, meseriași, specializați, pentru că de acum încolo va fi dificil să avanseze într-un ritm așa susținut cum a fost până acum, să găsim manoperă, oameni care să facă manoperă calificată și să fie voluntari, să nu fie plătiți. De asemenea, noi ne vom implica în privința branșamentelor, pentru că domnul Cezar a pomenit, nu sunt utilități acolo, vom deconta branșamentul de apă, de energie electrică și noi sperăm ca în urma acestei emisiuni să se strângă fonduri suficiente ca să poată fi cumpărate materialele și să avanseze într-un timp cât mai rapid. Nu putem să punem un termen, dar eu cred că la anul ar putea fi gata o asemenea construcție. Și cum pot ajuta oamenii? Cum pot ajunge la dumneavoastră, la ADRA? Da, aici este o situație, zic eu, avantajoasă pentru familia respectivă. Este cel mai mare oraș din țară aproape, Bucureștiul, și aici sunt destule multe firme de construcții meseriași și eu sper să fie sensibil și să, în urma difuzării acestei emisiuni, să ne caute, să sune și să facem un plan, să ne organizăm ca acest șantier să fie funcțional și familia asta să fie fericită, să vadă că lucrurile evoluează.
Să nu uităm că conturile ADRA și numărul de SMS sunt afișate pe ecran, iar aceștia pot dona cu ajutorul lor. Mă întreb din nou către dumneavoastră, domnule Spătărelu, care sunt cele mai mari nevoi ale familiei Panait? Pentru că poate oamenii nu pot dona bani, dar se pot implica în alte moduri. Da. În primul rând, locuința este prioritară, zic eu. În al doilea rând, fiindcă acești copii merg la școală, deci fiica cea mai mare, clasa 11 la liceu, face naveta din sat către liceu în București. Vă dați seama, un abonament, da, rechizite. Cealaltă fiică următoare, ca vârstă, clasa 9, face naveta într-un orășel mai apropiat, la Fierbinți Târg, la un liceu. De asemenea, navetă, abonament, da, rechizite. Ceilalți copii sunt în zonă. Sunt la școala gimnaziană din Grădiștea, care este un sat lângă, clasa a 7-a și respectiv clasa a 5-a. Ei au transport asigurat pe plan local de microbuze școlare, iar cei mici sunt primul an la grădiniță. Nevoile principale cam acestea ar fi de bani pentru abonamente, da, pentru a merge la școală, pentru rechizite școlare, sigur și haine ar mai fi, dar poate nu așa mult. Aici ne-am mai implicat și am mai găsit soluții și pe plan local. Însă, cea mai mare provocare o constituie totuși construcția în sine, pentru că este o construcție serioasă, deci amprenta la sol 90 de metri pătrați este totuși o provocare destul de mare pentru noi. Atunci când vreau să spun ceva legat de domnul Daniel, ne-am dat seama că nu putem să facem singur proiectul acesta și am apelat la ADRA. Am făcut un dosar cu actele necesare, ni s-a cerut niște acte, da? Le-am pus pe toate la dosar și dosarul s-a aprobat. Și după aceea am continuat colaborarea cu ADRA și, așa cum spunea și domnul Daniel, am mai primit alimente în proiectul acesta de la mână la mână și ceva produse de curățenie, dacă nu mă înșel. Deci au fost ceva ajutoare și din partea ADRA, deci până acum implicare destul de serioasă. Domnule Neacșu, dacă le puteți transmite un mesaj celor care ne urmăresc, care vor să ajute, dar nu știu cum i-ați încurajat dumneavoastră pe aceștia? Un lucru care l-am mai pomenit este să-i viziteze această familie, să-i cunoască. Pentru mine a fost impresionant. Am mers cu domnul Cezar și am cunoscut. Cred că reiese foarte bine și din reportaj că este o familie de bună credință care își dorește un lucru nu foarte exagerat, să zic așa. Și eu cred că această construcție va fi în beneficiu, să zicem, pe termen lung al acestei familii. Copiii ăștia vor crește, vor vedea că s-a putut și vor avea și curaj în viață să încerce același lucru. Pe cont propriu, să zic. Eu mă bucur că există acest district, chiar dacă bisericile nu sunt foarte mari, care a dovedit, acest district a dovedit cu prisosință că poate să ajute o familie în situația asta. Nu este foarte simplu să ai curajul să construiești în zilele noastre. De asemenea, autoritățile au dovedit lucrul ăsta oferind acest teren și cred că va fi simplu și în privința utilităților care va fi nevoie să fie aduse acolo în câmpul unde se construiește. Domnule Spătărelu, ce gând aveți dumneavoastră pentru cei care ne urmăresc? Ce mesaj le transmiteți? Înainte de a spune lucrul ăsta, vreau să menționez că acești copii din familia Panait au participat și la anul următor la o școală biblică de vacanță. De data asta au venit și fetele mai mari, au participat, cele care acum sunt la liceu. De asemenea, în vara trecută, doi copii participă la grupa de exploratori. Am înființat în urma școlii biblice de vacanță o grupă de exploratori în care toți copiii sunt din afara bisericii, practic toți copiii, nu avem niciun
copil al bisericii să facă parte din această grupă. De asemenea, avem o instructoare care vine într-o altă biserică și ajută, de fapt 2 instructori, și au format o grupă frumoasă de exploratori, iar în vara trecută 2 dintre acești copii care sunt membri în grupa de exploratori au mers gratuit într-o tabără la munte, da, tabără de o săptămână, tabără de exploratori. Acum, legat de ce a spus mai devreme, nu-i vom lăsa, deci le vom fi aproape. Încercăm și pe alte planuri să mai atragem fonduri. Sigur, noi mai avem și alte proiecte și nu este ușor, dar în speță proiectul acesta al Bisericii Sitaru, care a primit ajutor și din partea celorlalte 4 biserici din district și din partea ADRA, vrem să continue și să dovedim totuși că putem duce lucrurile la bun sfârșit. Adică nu vrem să-i lăsăm așa cu un gust amar. Adică i-am incitat puțin și după aceea să-i lăsăm, pentru că ei își doresc foarte mult, mai ales copiii își doresc foarte mult să aibă o locuință lor și o cameră, fiecare să aibă camera lui. Mulțumim foarte mult pentru prezența dumneavoastră, domnule Cezar Spătărelul și domnule Daniel Neacșu. Dragi telespectatori, vă mulțumim și dumneavoastră că ați fost alături de noi. Am ajuns la finalul ediției de azi. Fiecare familie are nevoie de sprijin, iar când oamenii se implică, lucrurile se schimbă. Să nu uităm să fim solidari și să dăm ajutor din toată inima. Până data viitoare, numai bine!